Inspirată. El conține 9 nutrienți foarte importanți pentru sănătate. Dintre aceștia, ai auzit și tu despre calciu, care contribuie la dezvoltarea oaselor, a dinților. Dacă vrei să știi, un pahar de lapte oferă la fel de multă vitamina A ca și un morcov. Pâine. O, ce frumoasă poveste are bobul de grâu până să devină pâine caldă aburindă și ce bine a ales Vlăduț. Dar îți spun altă dată povestea bobului de grâu. Acum trebuie să știi că pâinea oferă energie pentru că o substanță pe care o conține ajută la transformarea alimentelor în energie, ajută creierul să funcționeze normal toată ziua, pentru ca tu să fii în formă. Mix de semințe. O alegere înțeleaptă. Mix de semințe este denumirea cu care găsești semințe de mai multe feluri într-un singur ambalaj. De exemplu, Vlăduț a ales o cutie în care are nuci, migdale, fistic și alune. Sunt cele mai sănătoase și sunt numite fructele creierului. Fructe. O alegere foarte înțeleaptă, pentru că fructele îți aduc multe beneficii. Vlăduț are în coș mere. O alegere corectă. Se zice că mărul este doctorul din natură pentru că el conține vitamine și minerale. Oamenii au făcut o zicală specială pentru măr. Un măr pe zi ține doctorul departe. Ce nostim și simplu de reținut! Poți încerca și tu să aplici această zicală. Chipsuri. Nu e o alegere tocmai inspirată. Poate că și ambalajul colorat și frumos desenat l-a făcut să aleagă. Ele sunt alimente sărace în substanțe nutritive, dar bogate în calorii, sare, zahăr și alte produse chimice alimentare. Dacă totuși vrei să ronțăi ceva, încearcă să prepari în casă chipsuri din cartofi. Îi poți tăia rondele subțiri, puși în cuptorul încins, apoi asezonați cu puțină sare. Poftă bună! Suc. E o alegere inspirată doar dacă băutura nu este carbogazoasă și face parte din gama freșurilor, adică acelor proaspăt presate, făcute din fructe sau legume. Despre celelalte sucuri, ce să-ți spun? Să nu te aștepți ca ele să conțină vitamine, minerale sau fibre. Deloc! Pot provoca dependență. Știi doar câtă sete ți se face după ce ai băut un suc și parcă ai bea în continuare. Sunt cunoscute o mulțime de boli provocate de consumul de sucuri. Ar fi bine să te informezi atunci când alegi să cumperi așa ceva sau măcar să citești eticheta produsului.